Salutare băieți și bine v-am găsit la un episod. De data aceasta vom face unboxing la noul meu mouse. Este vorba de Mamba Elite de la Razer. Nu știu cum aud pentru că am pus telefonul într-un mod și e foarte înghesuit și nu prea știu unde are microfonul telefonul. Dar mă rog. Și cum puteți vedea, avem și foarte multă umbră pentru că este seară. Imediat. Am revenit, sper să se vadă mai bine acum, am aprins ambele lumini, dar tot am ceva umbră. Pentru că este seara și sunt nerăbdător să mă joc cu acest mouse. Are cel mai nou senzor, mi se pare că e cel mai nou. 5G, nu știu dacă există unul mai bun de acesta, momentan eu nu am găsit să fie unul mai bun decât 5G. Și da, mai avem încă un produs de la Razer care o să lăsăm pentru alt unboxing. Și în legătură cu tastatura, ei bine, nu mai voi face ASMR-ul, adică nu o să mai pun ASMR-ul foarte curând, pentru că nu știu, mouse-ul acesta nu mai merge deloc, tot n-am filmat, adică mouse-ul ăsta nu mai merge deloc și uitați-vă cum se aude. Adică mi se aude tastatura asta așa. Și vine mouse-ul ăsta și mi se aude, uite așa. Adică totuși. Și da. Hai să-l deschidem. Nu l-am mai deschis deloc până acum. Dacă este cutia puțin strâmbată, asta înseamnă că am deschis eu. Mă rog, aici este de la șnur sau ceva, era prinsă cutia. Sau nu, de la să nu fie furat, antifurt, mă rog. Și, mă rog, am mai scăpat și o cutie de câteva ori, sper să nu fie o problemă, adică am scăpat-o de vreo 3 ori azi. Uitați, are aici și aici. Și, mă rog, mai am dat cu cutia asta de câteva ori pe jos, de 3 ori. Deci, da, hai să deschidem cutiuța. Nu prea pot eu să o deschid. Și să-mi spuneți dacă vă place acest nou cadru de filmat. Ok, aparent am putut să o deschid. Ce scrie aici? For gamers by gamers. Ok. Așa arată. Am spus să avem foarte multă umbră. Deschidem așa frumos. O să avem și ceva foarte satisfăcător în acest videoclip. Mai are ceva? Asta înăuntru? Nu. Perfect. Hai să începem. Ceva de genul arată acum. Nu cred eu că am nevoie de chestia asta, indiferent de ce ar fi ea. Ok. Nu știu ce e asta. Am și un apțipild, ok. 2 apțipilduri. Nu știu dacă sunt apțipilduri, sincer, chiar nu știu. Mă rog, am înțeles că e ceva de răzuit ca să pot să bag mouse-ul ăsta în driver. Dar mă rog. Hai să vedem cum putem să desfacem cutia. Așa, perfect. Nici nu am foarte mult cadru, adică e cam ghesuit cadrul ăsta. Asta nu avem nevoie. Hai să o dăm afară de pe birou să nu ne mai încurcem. Avem așa până acum. Prea știu eu cum să stau să se vadă. Frate, e cam greu să faci un unboxing așa în modul ăsta. Nu știu, mă rog, oricum o să încerc să găsesc alt cadru. Nici de asta nu avem nevoie. Și mouse-ul. Mouse-ul arată ceva de genul. Și acum nu o să mai vorbesc, o să vă las să ascultați. E bine, da, asta a fost satisfăcător. Și ceva de genul arată mouse-ul, nebăgat în calculator. Haide noi să-i scoatem capătul ăsta de la USB. Se vede? Perfect. Și să-l băgăm în calculator. Ia stați un pic. Mi se deschide chestia asta de aici. Ok, gata, am deschis-o.
Imediat avem ăsta. Pe aici, pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Am tras. Și imediat. Și l-am băgat. Ok, tocmai ce s-a aprins. Mi-am luat puțină panică pentru că nu s-a aprins până acum. Deci da, mi-am luat puțină panică. Bun, bă, băieți, hai că m-am reîntors. Aparent, am văzut eu pe aici ce am văzut. Stați un pic. Și da, hai să-i dăm noi așa. Bun. Trebuie prima și prima dată să vă faceți un cont. Un mail, o parolă, mă rog. După am înțeles să-l verificați, mă rog, nu știu, chestii de-astea. După vă duce la pagina asta. Ca să faceți ceva, trebuie să vă duceți la Razer Mamba Elite. Mi se pare, bă, nu. Gen, mă rog, și aici le vedeți, nu știu ce puteți să faceți pe ei, să vă puneți macrouri, mă rog. Nu cred că o să-mi pun macro, de fapt nu o să-mi pun pentru că și așa editez bine eu. Bun, și de aici nu prea am înțeles eu extrem de bine, dar uitați, de exemplu, puteți să vi-l faceți aici albastru sau nu știu, mă rog, știu că e pe părți, asta e singura chestie care o știu. Adică, da, imediat vreau să-i dau în spate. Ia, fire. Nu bun, fire, da. Și acum le încerc o dată cu voi. Hot, cold. Stai, ce mă? Asta-ți... Ia, și că fire. Hai că știu dacă e, hai că da. Hai că da. Ia, reactiv, asta ce înseamnă? Ia, save. Audiometrie, asta ce e? Nu știu, chiar nu știu. Ok, spectru, mă rog, fel și fel de chestii pe aici. Eu chiar nu le știu. Deci, da. Mă rog, don't save, hai să dăm don't save. Intrăm din nou la Chroma Connect, asta ce e? Mă rog, nu știu ce e. Chroma Visual, că Visualer, că da. Ne, nici aici. Asta e singura chestie. Și că aici închidem. Prima dată trebuie să vă duceți aici să închideți, să-i dați enable disable. Și la nu știu cum pot eu să le fac, sincer. Cine are mouse-ul ăsta și mă poate ajuta cu ceva... asta cum se numește, mă? Cu ceva preseturi de mouse, sau nu știu, să mă poate ajuta să le fac cumva. Ia, ce sunt astea, mă? Nu știu, asta fire sau nu știu ce naiba e. Ce e asta, frate? Pur și simplu trag așa, ia. Și? Oricum, în fine, dacă știți cumva să faceți driver de la asta sau dacă aveți mouse-ul ăsta și știți să îi faceți ceva, că eu nu știu efectiv nimic la el acum. Efectiv nimic nu știu. Că nu, eu degeaba îi fac dacă chiar nu știu să-l folosesc. Eu am driver și mă rog, trebuie eu să învăț să-l folosesc. Și mă rog, chestia astea, e asta. Dacă fac eu așa, îi dau la color și chestia asta. Tu nu faci nimic pe mouse, adică nu înțeleg.
Mă rog, în fine, oricum, o să vedem noi pe parcurs cam cum o să fac eu ăsta. Momentan nu știu să fac nimic pe driverul ăsta. Și da, eu am fost Diavoluț, acesta a fost și mouse-ul. Nu uitați și voi să apăsați pe butonul de like, share și de subscribe pentru că mă ajută foarte, foarte mult. Eu am fost Diavoluț și v-am lăsat. Hai, pa, pa!